Bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal, eu sunt Alex și astăzi o să ne jucăm Free Fire. După cum se poate vedea am un comitel, dar nu prea contează. Și scopul de pe din acest episod o să fie să facem minimum 7-8 kill-uri la acest rang și să luăm și cu win. Nu mai ne lungim, dăm drumul la match, revenim direct din match. Bun, bă, băi, și fete, ne-a băgat și în match. După cum se poate vedea, ia stați un pic, după cum se poate vedea, nu avem player, avem Mafia, King, Davi, așa, Crazy, da. Să nu uitați să apăsați și voi pe butonașul ăla de like și pe subscribe, să nu vă pierdeți și alte videoclipuri după acest canal. Bam, mergem o leacă agresiv, dăm și noi un cap, dăm 2-3 emoturi. Bun, luăm glolul. Nu! Nu! Dă. Crazy? Am pus nou pe ăla. Nu. Orice, dar nu să-mi iau bătaie. Come on, bro, hai, bro, da, hai, de la mine. Knock. Rup vesta nii. Stați un pic, că nu mai știu pun să o iau. Oh my god. M-a dat volul SP și eu că da. Nu-i dau, că vreau să fac ace. Dacă pot. Bine. Nu, please. Hai. Hai cu ace-ul ăla, blană, băieții! Oh, nu se poate, bă, am 3 kill-uri, bă. Mamă, și ca... Trebuia să mă duc pe el, bă, nu mă, trebuia să mă duc pe el, dar în fine nu mai contează. 7 sau 8 kill-uri le fac easy game. Stați un pic, că vreau să-mi iau o armă care spamez cu ea. Nu mă sta. Că și așa am un silencer. Mă scuzați dacă vorbesc așa mai nădușit, dar zrăcit complet și da. Da, n-am mai postat videoclipul și mi-era dor. Punem aici focul. Să prind pe unul, să-i dau scartoafă. What the fuck? Knock. Dă-te, bossul meu. De unde tot trag, că nu dau seama. Da. Am player. Cap. Am dat cap. Mă duc frumos, iau și-o prin spate, calitate. Calitate la băiatul. Uite-l. Băi, dar spamezi. Bă, nu, am 5 kg. Bă, se crede și el bun, mă, dar lăsați-l, că-i bat eu. Să nu uitați să apăsați pe butonașul ăla de like. Dacă strângem la acest videoclip 10 like-uri, sau 20 rămâne, și văd că vă place, o să continuăm să facem seria asta. Să continuăm videoclipuri despre culiul de... M-am prostit. În fine.
O să continuăm să facem videoclipuri cu Free Fire. Mamă, m-am jucat de dimineață și se vede. Are două veste. Nu. Pun și o... Bro. Ce așa? Uite. Nu. Ei. Bă, finish-ul a primit. Mai am nevoie de un kill. E ca și cum e deplinit ăsta al meu, cum se numește, challenge-ul. Bro, ăsta mafia joacă urât rău. La că-i bat eu pe tot. E dau, tati. Acum dacă mai fac un kill am scăpat, nu mai pot să mă stresez. La de pe stradă sunt hoți, șmecherie, copii vagabonți, auzi. Hai că dacă mai fac un kill, un. Bă, băieți, și pentru un kill dacă am mai făcut, am scăpat ieftin. Să pun ăsta acolo, acolo mă teleportez, eram 100 la mine. Wow, ce bine. Stat așa să trec. Oh! S-a văzut ce cap? Oh, yes. Gata, m-am scăpat de challenge, băieții! Pot să joc show. Easy game. Ia o, tatăl. Uite show-ul ăla. Și l-a luat pe unul de-al meu într-o din aia. 100% nu o să-l bată. Așa că e mai bine un camp. Știți ce zic? L-a bătut, uite mă de aici, n-ai cum. Yeah, babe. Iau șosul ăsta. Punem drona. Și acum, băieți, începe distracția. De la picanoc. What are you doing? Frate, cum ai picanoc? Bro, what the hell? Dar nu, că dacă primesc scriv îl bat. Nu, voi am primit, dar degeaba. Dă, Doamne, să moară la zonă, please, come on. Bravo, mă. Numărul 2 și-a făcut treaba. Oh, no way, bro. Nu-mi place mapa asta, bro, nu-mi place. Of, Doamne. Dacă bat omul băiatul ăla cu azulică, vreau să văd în comentarii numai inimi. În comentarii numai inimi vreau să văd. Și cât mai multe like-uri vreau să văd. 20 de like-uri dacă am făcut. Deci videoclipul care o să-l fac. O să fac la Uite mă unde stă băiat. Uite. Nu mai pot, mâncați așa, nu mai pot. Revin când o să am și eu în a treia rundă sau în ultima rundă, nu știu. Revin. Da, mi-a luat punctul, bă, dar n-a fost cinstit punctul care l-au luat, arbete. Jucam AVM. Dar nu, că nu-mi place, că știu că mă bate. Ei, să joc SG.
Să mă duc și eu mai... Hau. Înțelegeți? Da. Dar nu, că stau cu ăștia. Ce se întâmplă, se întâmplă. Da, îi dau. Pam. Mă pun. Și mă duc la el. Uite-l pe ăsta cu Angelica, nu. Dă riv. Să-i dă rivul ăla. Hai că trebuie să încarce și abilitatea. Cap. Nu-i mai dau. Gen, nu mă risc. Iau. Și-i dau. Iau și-i dau. Nu pot să-l bat. L-am băgat în abilitate, Gata, mă. Un like acum pentru că l-am bătut pe ăsta. Oh my god. L-am bătut. Yeah. 11 kill-uri, uitați, 11 kill-uri. 11 kill-uri, băieții. Așa luăm grenăți, toate iau. Toate să le am, uitați, grenăți. Sar în cap și spawnez punglu. Dacă am lag, asta înseamnă că e de la, cum să vă explic, de la baterie, da. Că n-am prea multă baterie și de asta. Dar în fine, nu contează bateria. Când eu știu că joc. Așa, îi dăm frumos. Îi dăm frumos cu Big de Boss. Dă-te în sânge. Nu te cred. Dă-te încolo că nu mai mă joc bere. Yes, a căzut jos. Zlabu. Dacă mi-am pus două gluluri așa. Să mă fac și eu strong. Știți ce zic? Dolish. My god. Nu cred. Nu. Da, bă, băieți și fete, sunt bun și eu. Da. Dacă v-a plăcut acest episod, să nu uitați să dați un like și un subscribe, m-ar ajuta enorm. Până data viitoare, eu am fost Alex și o să ne vedem data viitoare cu un nou videoclip despre Free Fire. Pa, pa, bă, vă pup!